Unul din lucrurile care îmi place la textele alese e că mereu ele sunt din perioade diferite și stiluri diferite. Pentru că avem prorocii, avem psalmi, avem epistole, avem scrisorile lui Pavel, avem evangheliile și toate converg sau textele se susțin unul pe celălalt. Și e interesant să vezi cum texte care au stiluri diferite pot lucra împreună și pot să susțină ideea unul din celălalt. Și primul text citit din dimineața de azi a fost din Osia, unde prorocul preia vocea lui Dumnezeu și arată un Dumnezeu care suferă, dar un Dumnezeu care iubește, care e atent. Și apoi am citit Psalmul 49, care e un psalm care vorbește, printre altele, de răscumpărare, de nevoia răscumpărării și despre perspectiva asupra vieții, a ceea ce contează, a faptului că uneori ne prindem așa foarte mult de a acumula și de a avea foarte mult și uităm perspectiva aceasta a lucrurilor care sunt cu adevărat valoroase. Apoi am mers în Coloseni, unde Pavel e foarte direct și vorbește despre o viață nouă pe care o dă Hristos, despre răscumpărarea de care în Psalmul 49 vedeam că nu poate plăti nimeni. Pavel amintește în epistolă că există cineva care plătește și vorbește și despre schimbarea pe care o produce Hristos în noi. Și apoi în Luca avem din nou discuția aceasta despre lucrurile care contează și vedem cumva trecerea asta de la Dumnezeu care plânge pentru oameni, care își dorește mai mult pentru noi, Hristos care ni se dăruiește și viața nouă pe care o avem de trăit. Textele astea invită foarte mult la introspecție personală și invită foarte mult să ne gândim unde suntem noi, unii față de ceilalți și unde suntem față de Dumnezeu. Textul din Osia ne arată un Dumnezeu care caută oamenii și începem închinarea din dimineața aceasta auzind că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu care spune, le-am vorbit și n-au cunoscut că le-am făcut bine. Eu am grijă de ei și ei nu aud. Și unul din semnalele de alarmă e, Doamne, dar Tu vorbești, Tu faci, oare eu oare nu mă prind uneori, chiar nu-mi dau seama că Tu ești Cel care ești acolo în spate? Și una din invitația mea pentru dumneavoastră în dimineața asta e să ne gândim la viețile noastre, la ceea ce trăim. Dacă nu cumva Dumnezeu e mai prezent decât ne dăm noi seama, dacă nu cumva Dumnezeu uneori ne ține așa în palma Lui și noi nu știm asta, dacă nu cumva Dumnezeu ne cheamă, ne strigă și noi nu auzim. Prorocul spune că Dumnezeu îi cheamă și poporul nu vrea să se întoarcă. Și e foarte interesant că nu vorbește că Dumnezeu îi va pedepsi, ci el spune, pentru că au ales, vor plăti. Sabia va trece pentru cetățile lor, asirianul va împărăți pentru ei. Dumnezeu zice, nu-i voi întoarce înapoi, nu voi lua ce am dat, dar alegerile lor au consecințe unde eu nu pot interveni. Și Dumnezeu zice, nici nu am să fac după mânia mea, pentru că eu sunt Dumnezeu. Și asta e un lucru pe care dimineața asta îl învățăm sau ni le reamintim, că Dumnezeu nu seamănă cu noi răzbunător. Oamenii vorbesc mereu despre Vechiul Testament, despre un Dumnezeu care e răzbunător, care e sângeros și foarte multe dezbateri când vine vorba despre a crede sau nu crede în Dumnezeu folosesc foarte mult Vechiul Testament, dar mie se pare că uneori noi nu reușim să înțelegem contextul vremii de atunci. Și dacă ne uităm atent la Scriptură, vedem că Dumnezeu, de fapt, își arată imaginea și inima Lui de Tată care îi iubește încă din Vechiul Testament. Iar capitolul de aici din Osia tocmai despre asta vorbește. Despre un Dumnezeu care zice, nu voi face după mânia mea, pentru că eu sunt un Dumnezeu care iubește și voi rămâne mereu consecvent. Și creează așa oportunitatea și anticipează ceea ce urmează. Hristos, care vine dăruit nouă ca opțiune. Și unul din lucrurile pe care vreau să le rostim sau să ne gândim în rugăciunea asta e ceea ce am zis înainte. Dacă nu cumva Dumnezeu e aproape de noi, vorbește și noi nu auzim. Și celălalt există în noi, în oameni, capacitatea aceasta de a nu vedea. Și Dumnezeu spune că asta o facem față de El, dar unul o facem față de cei de lângă noi, față de semeni.
ni se face bine și nu vedem. Și ar vrea, una din rugăciunile pe care să le rostim e ca Dumnezeu să ne ajute să vedem binele care ni se face. Să vedem oamenii care sunt lângă noi și care poate au nevoie de apreciere, de mulțumire. Să vedem că nu suntem singuri și că uneori ceea ce obținem, ceea ce reușim, se datorează și lor. Și să nu fim muți, așa cum Dumnezeu spune despre poporul ăsta care nu reacționează, nici față de Dumnezeu, dar nici față de oamenii pe care Dumnezeu îi spune. Pentru că în capitolul, în Osea, Dumnezeu spune că le-am vorbit, i-am tras cu legături omenești și cu funii de dragoste. E foarte interesant cu legături omenești, pentru că asta spune că Dumnezeu a folosit oameni ca să-i atrag la mine. Deci noi uneori ne concentrăm atât de mult spre Dumnezeu și uităm de cei de lângă noi. Și textul de aici ne invită să ne uităm la două niveluri. La nivelul ăsta, în noi între noi, și așa și pe vertical. Dacă nu cumva, nu știu, ne-am pus ochelarii de cal și nu mai vedem. Să identificăm oamenii care au nevoie de apreciere, care au nevoie să fie văzuți și să identificăm și momentele în care Dumnezeu are nevoie să fie văzut și recunoscut în viețile noastre. Și dacă nu facem asta sau dacă nu ni s-a întâmplat în ultima perioadă, în ultimele luni, să rugăm lui Dumnezeu să ne dea perspectiva asta asupra vieții și asupra Lui și asupra celorlalți, ca să nu trăim în ignoranță. Pentru că ignoranța asta întărește inima, slăbește credința și ne dă așa uneori o încredere falsă în ceea ce urmează și când apare un lucru sau un necaz, suntem tulburați, suntem dezorientați. Cu toate că șansa noastră, că soluția e lângă noi, suntem atât de tulburați tocmai pentru că ne-am concentrat prea mult pe ce suntem, pe ce facem noi.